Și ești mândră de asta? Am luat locul 2 anul trecut. Dacă se va întâmpla iar, va trebui să mă rad în cap, să mă mut în deșert și să sper că poate coyotii mă acceptă în haita lor. Uite o afirmație de persoană stabilă emoțional. Cam care e treaba cu aceste concursuri? Primești puncte pentru numărul de dominouri și originalitate. Modelele mele sunt super originale, căci, hei, eu sunt unică! Norocul nostru. Vreți să faceți echipă cu mine? Colegii mei au cedat. Nu au putut suporta tensiunea. Tensiunea dominourilor. Scuze. Aș vrea doar să n-aranjez totul de una singură. Păi, hei, că ajutăm noi, pare amuzant. Chiar nu pare. Și care noi? Bine. Hai măi, Leo, ce altceva ai de făcut astăzi? Orice. Fac orice altceva. Bine, te ajut. Super! Cu o singură condiție. Eu să fiu primul care răstoarnă primul domino. Nu poți fi demolatorul? Demolatorul e vedeta. Eu sunt mereu demolatorul. Păi, atunci salutări coioților. Bine! Poți fi tu demolatorul. Și va fi echipa Leo. Zău că-ți rup gâtul. Echipa Casey e bine. E o pierdere de timp. Aș putea să-mi fac temele. Știu, și eu aș putea sta în fața oglinzii mișind ochii să văd cum o sară la bătrânețe. Asta e la aniversarea de 53 de ani. Eu mă duc la toaletă. Păzește-l pe Dingo. Oh, vină repede înapoi sau să pierzi cadoul universal. Scuză-mă, sunt nou să știu, cum funcționează aparatul? Mi s-a blocat mixul de lungi. Mix de lungi, bine ales, e sezonul. Sunt Adam. Griffin, Păi, Griffin, cred că metoda cu tremure perfectă. Uite, încep cu un ghiont, cu o scălțire, apoi o pauză, apoi o replică, apoi 8 grade pe scara roței.